Bună seara, sunt Irina Gherasim și vă invit la știrile orei 17. Iată care sunt cele mai importante evenimente de până la această oră. Gazprom amenință din nou Republica Moldova cu sistarea gazelor. Concernul rus declară că va închide robinetul dacă până pe data de 20 octombrie Moldova Gaz nu va achita avansul pentru luna curentă. Între timp, potrivit ANRE, tariful de aproape 30 de lei pentru consumatorii finali rămâne neschimbat, chiar dacă prețul de achiziție s-a micșorat cu peste 800 de dolari per 1000 de metri cubi. Fadei Negacevski și-a dat demisia din funcția de viceprimar al Capitalei și revine în avocatură. Revenim cu detalii în jurnal. Între timp, fostul primar de Chișinău, Dorin Chertoacă, continuă să fie purtat prin instanțe în dosarul parcărilor cu plată. Procurorii cer 10 ani de închisoare și declară că dețin probe care îi confirmă vinovăția. Chertoacă se arată indignat și spune că va informa ambasadele europene și pe cea a Statelor Unite despre abuzurile comise de procurori. Iar liderul de la Kiev, Volodymyr Zelensky, a semnat un decret în care declară în mod oficial că nu va negocia cu Vladimir Putin, dar lasă ușa deschisă pentru discuții cu Rusia. Totodată, președinția Ucrainei a avut un schimb de replici dure cu miliardarul american Elon Musk la tema Crimeei. Detalii la știri. Concernul rus Gazprom amenință Moldova Gaz cu sistarea gazelor pentru Republica Moldova. Compania acuză Chișinăul că nu respectă prevederile din contract și menționează că ar putea închide robinetul pentru țara noastră în cazul în care nu vom achita avansul până la data de 20 a lunii curente, așa cum prevede înțelegerea. Într-un comunicat, gigantul rus mai spune că își rezervă dreptul de a rezilia contractul în orice moment, în cazul în care nu va exista un acord privind reglementarea datoriilor istorice. Declarația de presă vine în contextul în care de la 1 octombrie Gazprom a redus cu 30% volumele de gaze pentru țara noastră. Ieri, premierul român Nicolae Ciucă a anunțat că România poate să livreze Republicii Moldova cel mult 5 milioane de metri cubi de gaz pe zi. Ciucă a mai spus pentru presa din România că a discutat anterior cu prim-ministra Natalia Gavrilița despre 150 de milioane de metri cubi de gaze lunar. Recent, președinta Maia Sandu a declarat că Republica Moldova are rezerve de gaze naturale pentru doar câteva săptămâni. Începând cu luna curentă, formula de calcul a prețului de achiziție s-a modificat, astfel încât în luna octombrie țara noastră achită puțin peste 1000 de dolari pentru 1000 de metri cubi, cu aproximativ 800 de dolari mai puțin decât în luna trecută. Totuși, tariful la gazele naturale nu se va schimba în perioada următoare. Pentru consumatorii finali, prețul de aproape 30 de lei pentru un metru cub rămâne însă neschimbat. Primăria Capitale a rămas fără un viceprimar. Fadei Negacevski și-a dat demisia la niciun an de când a fost numit în acest post. Deși nu mai deține funcția de o săptămână, el a anunțat despre plecarea sa abia azi dimineață, dar fără a preciza motivele. Într-o scurtă declarație pe Facebook, primarul general Ion Ceban i-a mulțumit pentru activitate și a declarat că va semna cererea în cel mai scurt timp. Din data de 28 septembrie 2022 mi-am depus demisia din funcția de viceprimar al municipiului Chișinău. Revin în avocatură. Mesajul scurt al fostului viceprimar al Capitalei se încheie cu urarea de succes primarului și echipei de la primăria Chișinău. Fadei Negacevski nu explică din ce motiv a părăsit funcția pe care a obținut-o în noiembrie anul trecut. Am vrut să aflăm mai multe detalii, dar telefonul lui era deconectat. Deși Negacevski a demisionat acum o săptămână, despre asta a anunțat abia în această dimineață. Nici primarul Ion Ceban nu a comentat plecarea, așa cum o face în alte cazuri. După demisia lui Victor Chironda în iulie 2021, Ion Ceban l-a propus Consiliului Municipal de două ori pe Negacevski în funcția de viceprimar. Totuși, candidatura lui nu a fost susținută de un număr suficient de consilieri. Уходит из парламента и приходит в
primăriei. Și așa Ion Ceban l-a numit printr-o dispoziție și l-a prezentat echipei. Astfel, Nagacevski a devenit responsabil de domeniul juridic, care anterior era în gestiunea lui Ilie Ceban. Celui din urmă i-au revenit proiectele de infrastructură din oraș. Am deplină încredere că domnul Fadei Nagacevski va face față. Atunci, după ce s-au confruntat cu un val de critici, Fadei Nagacevski le-a sugerat celor care nu l-au considerat potrivit pentru acest fotoliu să nu se agite. În februarie, Ceban și Nagacevski au mers la procuratură și au depus o plângere pe acțiunile întreprinse de guvern și Comisia Națională pentru Situații Excepționale, privind majorarea prețului la gazele naturale retroactiv din 1 ianuarie, subiect care nu a mai fost dus până la capăt. Acesta a avut și câteva confruntări cu Victor Chironda, care a încercat să demonstreze că a fost demis ilegal din funcție. Chironda a mers la primărie după ce Curtea de Apel a decis să suspende actul prin care acesta a fost demis. Câțiva ani dumneavoastră, în cariera dumneavoastră pretins politică, o să regretați acest pas. De ce? Fiindcă este unul dintre cel mai inadecvate acțiuni pe care le-ați întreprins. Totuși, Chironda nu a fost restabilit în funcție pentru că dosarul încă nu a fost examinat în fond. În perioada noiembrie 2019-august 2021, Fadei Nagacevski a deținut funcția de ministru al justiției în guvernul condus de Ion Chicu. Mai în glumă, mai în serios, Nagacevski s-a arătat supărat de faptul că predecesoarea sa, Olesea Stamate, nu i-a lăsat nimic în urmă. A lăsat cabinetul nici măcar... O bombonică. I-am dorit succes. Bun. Dumneavoastră s-a lăsat o bombonică când plecați de acolo. Tot în această perioadă, pe atunci, ministrul justiției Fadei Nagacevski se declara nemulțumit de leafa pe care o are, de aproximativ 13.500 de lei. Atunci, tot la o emisiune de la TV8, acesta s-a plâns că trăiește de la salariu la salariu și că o ducea mai bine atunci când era avocat. Mandatul lui de ministru nu s-a lăsat fără proteste. Nagacevski a fost și avocatul Partidului Socialiștilor, iar din 2019 a activat în calitate de consilier în cabinetul președintei Parlamentului de atunci, Zinaida Greceanăi. În declarația sa de avere pentru anul trecut, Nagacevski indică că deține un apartament și un garaj în valoare de aproximativ 30.000 de euro. Ba mai mult, anul trecut acesta și-a cumpărat o casă de locuit cu circa 170 de metri pătrați, estimată la 50.000 de euro. În 2021 acesta și-a cumpărat și o altă avere imobilă care costă 50.000 de euro, dar nu este specificat despre ce exact este vorba. Fostul viceprimar are și două automobile procurate în 2012 și 2013. Procurorii cer 10 ani de închisoare pentru fostul primar al capitalei Dorin Chirtoacă în dosarul parcărilor cu plată. Într-o postare pe Facebook, Chirtoacă se arată indignat că în loc să renunțe la învinuiri, acuzatorii de stat insistă să-l vadă după gratii. Contactați de TV8, responsabilii din cadrul procuraturii ne-au spus că nu comentează acuzațiile decât în ședințele de judecată, iar în cazul în care Chirtoacă este nemulțumit de acțiunile lor, este în drept să le conteste. În loc să renunțe la învinuiri, procurorii cer 10 ani de închisoare într-un dosar fabricat la comandă politică a mafioților Plahotniuc și Dodon. Mă voi adresa din nou ambasadelor europene și SUA, precum și organismelor internaționale, în legătură cu abuzurile procurorilor, care au format ei deja o mafie. Acest dosar se dorește a fi un fel de cadou pentru Dumitru Robu, odată cu prelungirea de către Parlament a interimatului său la procuratură. Procuratura Generală confirmă că solicită 10 ani de detenție pentru Dorin Chirtoacă, însă a refuzat să comenteze acuzațiile aduse de fostul edil al capitalei, suspendat din funcție și cercetat penal în dosarul parcărilor cu plată. Aferent acuzațiilor care se aduc, nu le vom comenta. Disputele pe marginea probelor administrate urmează să aibă loc în ședințele de judecată, ci nu pe rețelele de socializare. În situația în care persoana vizată nu este de acord cu actele, acțiunile procurorilor, urmează să le conteste în modul și ordinea prevăzută de legislația procesuală penală. Au declarat reprezentanții procuraturii pentru postul nostru de televiziune. Contactată de TV8, procurorul de caz Cristina Gladkov a calificat acuzațiile ca un drept de apărare a lui Chirtoacă. Cât despre probe, aceasta dă asigurări că sunt suficiente pentru a demonstra vinovăția. Este partea apărării a domnului Chirtoacă, este în drept să-și facă linia sa de apărare. Caz în care deja am ajuns la dezbaterile judiciare și au fost examinate probele prezentate de către apărător, evident, ele sunt, ne bazăm pe probele date și solicitarea pedepsei este în limita prevederilor articolelor de care este învinuit domnul Chirtoacă. Dar procurorii dispun de probe pentru a
proba vinovăția. Desigur. Dorin Chirtoacă este acuzat de fapte de corupție și trafic de influență în dosarul parcărilor cu plată din capitală. Fostul primar al municipiului Chișinău se declară nevinovat. În același dosar a mai fost vizat și fostul șef al direcției transport, Igor Gamrețchi, condamnat la 3 ani de închisoare cu suspendare, dar și fostul viceprimar, Nistor Grozavu, și omul de afaceri, Alexandru Pincevski. Președintele Ucrainei, Volodymyr Zelensky, a semnat un decret în care declară în mod oficial că e imposibilă negocierea cu Vladimir Putin, dar lasă ușa deschisă pentru discuții cu Rusia, transmite Reuters. La sfârșitul săptămânii trecute, acesta a menționat că este dispus la un dialog cu Rusia privind încetarea războiului, dar cu un alt președinte. A continuat și ping-pongul cu replici dure între președinția ucraineană și miliardarul american Elon Musk. Acesta a scris într-o postare că peninsula Crimeei, anexată ilegal de ruși în 2014, ar trebui să rămână în componența Rusiei. Replica lui Zelensky nu a întârziat. Liderul de la Kiev a postat pe Twitter un sondaj în care a întrebat care Elon Musk vă place mai mult, cel care sprijină Ucraina sau cel care sprijină Rusia. În primele 20 de minute de la postare, sondajul a adunat peste 267.000 de voturi, iar peste 90% dintre respondenți a optat pentru Elon Musk, care susține Ucraina, și consilierul președintelui Ucrainei, Mihailo Podolea, care a acționat. Acesta l-a acuzat pe miliardarul american că încearcă să legitimizeze pseudo-referendumurile care au avut loc sub amenințarea armei cu persecuții, execuții în masă și tortură. Polemicile au început după ce aseară miliardarul american a publicat pe Twitter 4 propuneri pentru pace între Rusia și Ucraina, îndemnându-și urmăritorii să voteze. Mulți însă l-au criticat aspru pentru că ar susține poziția lui Putin în privința Crimeei. După un val de critici, Musk a postat un nou sondaj în care propune ca oamenii din Donbas și Crimeea să aleagă dacă vor să fie parte a Ucrainei sau a Rusiei. Revedere emoționantă în Turcia. După 4 luni de prizonierat, cei 5 comandanți ai batalionului Azov din Mariupol și-au revăzut familiile. Întâlnirea a avut loc în Turcia, acolo unde militarii ucraineni se află după ce au fost eliberați în cadrul unui schimb de prizonieri. Битва за Маріуполь і все, що відбулося з нами, вихід з полону, це українське диво наперекір долі. Всі прекрасно розуміють, що з нами повинно було статися. Тут є люди, які знають, що таке російські тортури та російський полон. І ця нагорода – це нагорода наших воїнів. Це нагорода нашого українського народу. Imaginile au fost publicate pe canalul de Telegram al președintelui Volodymyr Zelensky, iar la întâlnire a fost prezentă și prima doamnă a Ucrainei. Acum 2 săptămâni, Rusia și Ucraina au realizat cel mai mare schimb de prizonieri, în cadrul căruia au fost eliberați 215 militari ucraineni, majoritatea dintre ei combatanți ai batalionului Azov din Mariupol, care au fost capturați în luptele de la Azovstal. În schimb, Kievul a eliberat 55 de prizonieri ruși, dar și pe fostul politician prorus Victor Medvedciuc, considerat cumătrul lui Putin. Mai mulți locuitori din Durleș se plâng că sunt nevoiți să piardă o grămadă de timp în stații pentru a prinde un loc în transportul public. Se întâmplă după ce autoritățile municipale au modificat traseul troleibuzului numărul 35, fapt ce e nemulțumit pe localnici. Aceștia au lansat și o petiție online, care a fost semnată deja de peste 150 de persoane. La rândul său, șeful direcției transport, Vitalie Mihalachi, susține că această modificare a fost operată pentru a ajuta persoanele cu dizabilități care locuiesc pe traseul nou.
Anton Stici, locuitor al orașului Durlești, spune că de azi încolo va fi nevoit să se trezească mai degrabă și să iasă mai devreme la stația de troleibuz pentru a ajunge la timp la serviciu. Ca și alții locuitori ai acestei suburbii, el este nemulțumit de modificarea traseului troleibuzului cu numărul 35. Asta e tare rău că i-a schimbat traseul. Am făcut un calcul, chiar 10 minute, 15 minute. Faci în plus. Eu personal am depus o cerere și o plângere la primărie. Bine, e greu transportul. Da, că e foarte greu tot, transportul public. Și alți locuitori ai orașului Durlești spun că după ce traseul a fost modificat și au fost adăugate alte câteva stații de troleibuz, ei vor avea nevoie de mai mult timp pentru a ajunge la destinație. Mai mult, ei se plâng de faptul că transportul public și până acum circula foarte rar, iar ei erau nevoiți să aștepte în stație și câte 30-40 de minute. Eu живу на улице Иловенская, мне очень неудобно. Я должна через весь город ехать, а встречных нет, он ходит по кругу. А для того, чтобы правильно составить маршруты, надо исследовать, сколько людей едет, куда, в какие стороны, школьники, пенсионеры. Ca fiecare cetățean, ca fiecare om vrea să ajungă unde să ajungă la timp anumit. Unicul troleu care merge practic la Durlești, 35-33 mai a apărut, nu știu, iată acum tot am aflat. Nu știu care e cauza, că prețurile sunt foarte mari, dar troleuri merg foarte rău, foarte rău. Cât așteptați un troleibuz de timp? Aș spune, cred că jumătate de oră. Timp 35 mă refer. În timp ce unii oameni sunt deranjați de acest lucru, altora le convine traseul nou. E acolo o leacă schimbărilor sfibă, este că lumea care se ridică la deal și trebuie să coboară la televiziune. Trebuie să ridici cu 10 ori cu 9 care merge. Dar așa pentru noi la Durlești ne convine. E bine așa. Noi vedem lucrurile bune, numai că de aici trebuie mai multe. Mai mult timp. Mai mult transport trebuie aici. La rândul lor, responsabilii de la Direcția Transport spun că itinerarul va include și strada Drumul Viilor din capitală pentru a ajuta persoanele cu probleme de văz care locuiesc în acea zonă. Persoanele cu dizabilități care locuiesc în zona Drumul Viilor nu aveau acces la transport public. Dacă o să întrebați Asociația Persoanelor Nevăzătorilor, majoritatea în zona respectivă. În legătură cu această modificare, peste 150 de locuitori ai orașului Durlești au semnat o petiție online prin care cer revenire la traseul anterior. Conform itinerarului nou de astăzi, troleibuzul numărul 35 va avea câteva stații în plus. Este vorba despre Valea Dicescu, Drumul Viilor, Pietrarilor și Șoseaua Hâncești. O dispoziție în acest sens a fost semnată de primarul capitalei Ion Ceban. S-au pornit ilegal în Germania, dar au ajuns în Republica Moldova. Este peripeția doi minori din Siria și Eritreea, care au fost descoperiți în remorca unui camion de pe ruta Turcia-Ucraina. Călătoria cu ghinion i-a costat câte 4.500 de euro pe fiecare. Călătoria celor doi a fost întreruptă la punctul de trecere a frontierei Giurgiulești-Galați. În timp ce verificau un camion cu materiale de construcții cu ruta Turcia-Ucraina, polițiștii de frontieră au auzit voci și zgomote suspecte din interiorul remorcei. Ei spun că șoferul, cetățean ucrainean, s-ar fi arătat total nedumerit, mai ales că remorca avea sigiliul pus în Turcia. Enigma a fost dezlegată imediat cum remorca a fost deschisă. În interior erau doi minori cu vârste de aproximativ 16-17 ani, de origine arabă, care nu aveau acte de identitate. Aceștia ar fi spus că i-au plătit unui cetățean turc câte 4.500 de dolari fiecare pentru a-i ajuta să ajungă ilegal în Germania. Ei au fost preluați de Direcția Asistență Socială și Protecția Familiei din Cahul și Biroul Migrație și Azil pentru asistența necesară. Potrivit Poliției de Frontieră, șoferul camionului a declarat că n-a știut nimic și presupune că cei doi s-ar fi ascuns printre materialele de construcție în Turcia, când camionul se afla în parcare. Cazul este cercetat de Poliția de Frontieră. În țara noastră sunt mulți bătrâni întuiți la pat, fără prea multe șanse de însănătoșire, dar pe care sistemul îi declară sănătoși tun, ori pur și simplu ignoră. Este o situație pe care au semnalat-o unii oameni atunci când au încercat să solicite stabilirea gradului de dizabilitate pentru cineva din familie.
Pe lângă faptul că este o procedură extrem de complicată, mulți spun că în loc să-i ajute, instituțiile statului le-au pus bețe în roate. Este și cazul unei familii din orașul Criuleni, care a primit un răspuns favorabil abia după ce s-au implicat experții de la Centrul de Justiție Socială Echitate. Urmăriți un material la temă realizat în cadrul campaniei naționale pentru o justiție sănătoasă. Maria Sevastianov, o bătrânică de 84 de ani din orașul Criuleni, este țintuită la pat de 5 ani, fiind îngrijită de nepoata sa. Recent, femeia a aflat că poate face acest lucru în calitate de asistent personal al bătrânei și, respectiv, să beneficieze de un salariu. Însă, pentru asta, era nevoie ca bătrâna să primească un grad de dizabilitate, procedură care s-a dovedit extrem de complicată. Mi-au spus că să obținem un grad de dizabilitate, trebuie să internăm bunica în spital. Dar până la asta, noi m-am adresat la medicul de familie, care mi-a spus că ca să obținem gradul ăsta de dizabilitate, o să fug mult, dar nu se știe, o să obțin, ori nu o să obțin. Și o să trebuiască să cheltui bani mulți, așa mi-a spus. Femeia acuză funcționarii de la Consiliul Național pentru Determinarea Dizabilității că ar fi tergiversat examinarea dosarului și chiar ar fi împiedicat pronunțarea unei decizii favorabile. A decis să apeleze la Ministerul Sănătății și autoritățile locale și abia apoi a fost creată o comisie pentru evaluarea stării de sănătate a bătrânei. Pentru asta a fost nevoie de internarea ei, dar și aici s-au lovit de indiferență. 3 zile nu a fost nimeni, eu am stat cu bunica, nu a fost nimeni să o vadă. 3 zile nimeni, numai medicul care a primit-o. Și când a primit-o, mi-a spus, da, ce mi-ați adus-o? Rezultatele au spus că sunt bune, analizele mi-au spus că e fată mare. Abia după ce dosarul a ajuns la Chișinău, a fost emisă o concluzie favorabilă. Bătrâna a primit grad de dizabilitate sever nelimitat. Asta înseamnă că statul trebuie să-i asigure program de reabilitare, incluziune socială și inclusiv asistent social personal. Epopeea nu se termină însă aici. Deși a obținut statutul de asistent personal, nepoata bătrânei nu își primește banii care îi se cuvin și nici nu știe când se va întâmpla asta, deoarece asistenții personali așteaptă câte un an sau chiar 2 să li se plătească. Cazul familiei Sevastianov a fost monitorizat de Centrul de Justiție Socială Echitate. Urmează ca noi să monitorizăm bugetele locale și să vedem dacă nu este o indiferență la bugetare față de domeniul protecției sociale. Cumva pentru drumuri se găsesc bani, dar pentru asistenți personali nu se. Acesta este doar unul dintre cazurile monitorizate și ghidate de Centrul de Justiție Socială Echitate, care oferă consultații juridice gratuite persoanelor vulnerabile. Accesul la justiție este o mare problemă pentru acești oameni care nu au putere să-și revendice singuri drepturile. În ultimul an, peste 300 de oameni au fost consultați, iar unii ajutați să-și soluționeze problemele juridice în cadrul campaniei naționale pentru o justiție sănătoasă. Scopul proiectului a fost de acela de a abilita anume categorie vulnerabilă de oameni, de a-i abilita juridic, de a-i informa pe unele subiecte care sunt cel mai des întâlnite. Reprezentanții centrului susțin că e nevoie de o implicare mai mare a autorităților centrale, astfel ca drepturile omului să fie respectate nu doar la nivel oficial. Acest material a fost realizat în cadrul campaniei naționale pentru o justiție sănătoasă. Republica Moldova își consolidează cooperarea cu NATO, dar și cu alți parteneri importanți din domeniul securității. Despre asta a vorbit ministrul de externe de la Chișinău, Nicu Popescu, în cadrul unei conferințe de presă susținută azi dimineața alături de omologul său englez. Cei doi oficiali au vorbit despre mai multe subiecte importante pentru țara noastră, precum eliminarea tarifelor de roaming, deschiderea pieței pentru produsele moldovenești, dar și liberalizarea exporturilor. Pe lângă riscurile de securitate din regiune legate de războiul din Ucraina, cei doi oficiali au vorbit despre liberalizarea pieței pentru produsele moldovenești, dar și alte subiecte importante pentru țara noastră. Pentru țara noastră, pentru cetățenii noștri, este important să fie și să se simtă protejați. Pentru aceasta avem nevoie de capacități moderne de apărare a securității statului nostru. Republica Moldova are nevoie de fortificarea acestor parteneriate în continuare,
Și da, această fortificare este un obiectiv cheie pentru țara noastră și aceste parteneriate vor continua și se vor intensifica. De asemenea, cei doi oficiali au discutat și despre cooperarea dintre instituțiile din domeniul de drept, astfel încât fugarii penali care se ascund în Marea Britanie să fie deferiți justiției. Noi căutăm noi piețe de desfacere pentru merele noastre, prunele noastre, strugurii noștri, sucurile noastre și, evident, am discutat aceste lucruri și cu partenerii noștri britanici. Am discutat interesul nostru de a progresa în direcția unor acorduri privind conversiunea reciprocă a permiselor de conducere, protecția socială, recunoașterea reciprocă a diplomelor, certificatelor și titlurilor științifice. Pe aici, pentru noi este foarte important să aducem în fața justiției pe toți cei care au furat și au scos din țară bunurile statului. And when it comes to specific controversial individuals, we are wholeheartedly committed to working with the Moldovan government to ensure these sorts of people face justice. And I know that at official level, there is very energetic cooperation to take these sorts of issues forward. We regard this as very important because we have a zero tolerance approach to this phenomenon. Tot în cadrul acestei conferințe de presă, ministrul de externe, Nicu Popescu, a vorbit și despre mobilizarea anunțată de Vladimir Putin pe teritoriul Federației Ruse, precizând că oficiile consulare și-au extins programul și oferă sprijin cetățenilor moldoveni care vor să revină acasă din Federația Rusă. Au intrat într-o casă aflată în construcții, au furat instrumente și materiale și s-au făcut nevăzuți. Doi bărbați de 30 și 45 de ani judecați anterior pentru furt riscă să se întoarcă înapoi după gratii. Inspecții sunt din Nisporeni și Cantemir. Unul dintre ei muncea la construcția unei case din capitală, unde a și dat lovitura împreună cu un amic. Astfel, cei doi bărbați au furat instrumente și materiale de construcție de pe un șantier în valoare de aproape 20.000 de lei. Indivizii ar fi pătruns în locuință prin forțarea ușii de la intrare. În urma perchezițiilor efectuate de polițiști, o parte din bunuri au fost depistate și restituite victimei. Unul dintre suspecți a fost reținut pentru 72 de ore, iar celălalt este căutat acum de oamenii legii. Dacă vor fi găsiți vinovați, bărbații riscă amendă de până la 67.500 de lei, ori chiar închisoare de până la 4 ani. Toamna este anotimpul în care butoaiele sunt la mare căutare. De dimineață, în piața avicolă din capitală, am găsit mulți oameni în căutarea unui butoi perfect pentru păstrarea vinului. Între timp, vânzătorii de struguri se plâng că sunt nevoiți să-și vândă marfa la un preț de mizer. Mai exact, unii o dau și cu 3 lei kilogramul. Chiar și așa, cumpărători sunt foarte puțini, spun ei. Iar marocul agricol de pe strada Cărbunarilor era plin astăzi cu oameni și lăzi cu struguri. Pe lângă toate soiurile de struguri, au fost scoase în vânzare și butoaie pentru vin. Deși au cumpărători, comercianții spun că sunt mai puțini față de anul trecut. Da, anul acesta au fost mai multe vânzări față de anii precedenți. Anul acesta foarte mulți cumpărători, pentru că este foarte multă palmă pe piață și butoaiele la fel merg foarte bine. Cunoscătorii spun că vinul se păstrează mai bine și nu-și schimbă calitățile dacă este păstrat în butoaie din lemn. Totuși, mulți le aleg pe cele de inox, deoarece sunt mult mai practice, mai spun ei. E bun, sigur că e mai bun, e mai de păstrat vinul, da? Butoie de stejar e butoie de stejar, oricum. Bine, ca muia, ca ușurință e butoiul din inox. Dar ca tradiție și ca simți că ai făcut vin, că ai clar că butoiul de lemn nu se compară. Pentru unii însă nu contează tipul, ci mai degrabă ce se află în ele. Ce se păstrează în butoie prefer? Deci nu contează de care, principalul e frigul. Contează, dar noi nu vrem să facem, noi vrem numai de gata, să aducem ieftin și bun. Înainte să fac și pentru brânză și pentru miere și pentru vin, dar mă fac numai de 300, că e mai scump. Și dacă unii alegeau butoiul potrivit, alții se grăbeau să cumpere cei mai frumoși struguri pentru a face vin de casă. Deci în total câte kilograme? 290 așa undeva. Vreți să pregătiți vin?
Da, facem fiecare an câte un pic de vin pentru familie, pentru prieteni și facem regulat, cum să spun. 150 pânze. 150? Vreau să mai amesti cu alte sorturi. Și cu ce o să amesticați? Cu abdus rucien sau... De drum. Da, da. Bun. Dar cum vi se pare roada anul acesta? Foarte bogată. Și vinul o să primească gustos, da? Eu cred că da. În ciuda secetei din acest an, recolta de struguri este destul de mare, ne-au spus unii vânzători. Dar cu toate scumpirile din ultima vreme, oamenii spun că a devenit mai costisitor să lucreze vița de vie. Chiar și așa, ei nu au mărit prețul la struguri pentru că nu prea au clienți. Nu e convenabil. Iată asta nu va cu... O țin la 5 lei, dar și cu 4 o dau, crească, dar la 7 o dau și cu 6. Și tot așa, iată, acolo în Moldova, cu 3 și jumate o dau, dar și tot, nu-i lume. Nu-s cumpărători și lucrăm degeaba tot anul împrejur și la urmă când ai să realizezi, nu avem unde realiza. Și dacă chiar de realizăm, o parte oarecare o dăm mai mult degeaba. Și nu ne scoatem nici copiii noastre care o cheltuim în afară și socotim munca noastră, sudoarea noastră. Prețul mic la struguri a fost observat și de cumpărători. Chiar eu, ca cumpărător, eu nu știu ce au producătorii din ceea ce au produs, dar e mic. Adică bine, pentru mine, ca cumpărător, este extraordinar, dar... Nu știu, pentru producători. Astăzi, la piață, prețurile la struguri variază între 3,5 și 8 lei kilogramul, în funcție de soiul de poamă. Confruntările din timpul licitațiilor pot deveni atât de acerbe încât să crească valoarea obiectului vândut și de 4.000 de ori. O vază chinezească evaluată la 2.000 de euro s-a vândut în Franța cu aproape 8 milioane de euro. Culmea e că vaza este una aproape obișnuită și nu un artefact rar, cum s-a crezut. 7.700.000. Un alt moment curios al licitației este că vaza de 54 de centimetri nu a fost văzută niciodată de femeia care a scos-o în vânzare. Totuși, aceasta era convinsă că e un obiect foarte vechi, așa cum i-a aparținut bunicii ei, care fusese o mare colecționară din Paris. Cu asta i-a convins pe cei 30 de participanți ai licitației că au de-a face cu un artefact rar din secolul al XVIII-lea. Respectiv, aceștia s-au întrecut în oferte. Astfel că la pachet cu taxele vânzătorului, prețul final de achiziție al vazei a fost de 9,12 milioane de euro. Cumpărătorul este un chinez care așteaptă să o expună publicului larg cât mai curând. Doamnelor și domnilor, atât pentru această oră. Mai multe știri urmăriți la ora 19 la principalul buletin de știri al zilei. Să aveți o seară frumoasă și vă mulțumesc că ne priviți!